Și ce mai faceți? Eu, dar și acum o să ne jucăm un fel de joc. Pero, bine, ne jucăm Roblox. Acum, haideți să intrăm pe acest Survival Zombie Tycoon. Așa. Acum să așteptăm să ne intre. Bine, eu m-am mai jucat asta până atunci. De ce n-am mai... N-am mai... Stai. Gata, mi-au apărut mâinile. Eu deja, vedeți că mi-am construit de asta, am două rebird-uri. Și da, o să vedeți, o să vă arăt eu aici, mare chestie. Aici o să fie un sniper. Aici nu vă zic, cred că o să fie fain. Aici, da, și când dai rebird îți dă și bani. Acum, mamă, ce se aude afară. Ok, e timpul. Stai să dau mai încet jocul. Ok. Acum, hai să vedem. Ok. Vedeți câtă energie am. Energia asta trebuie ca să și construiești. Dar mai mult am nevoie de bani, că văd că nu vreau să-mi ia. Laser door, nu, dropere. 40, n-am 40. Supplies. Oare să facem o mașină? Hai că facem o mașină. Fac special aici un garaj, la garage. Stage, rank, wall, path, roof. Ok, cât costă? 5.000 cu 2.000, 50.000, am intrat. Destul bani. O să-ți facem cam ușor bani, dar asta nu e. Pentru că ăștia, cum se cheamă, asta. Energia nu se face ușor. Asta să fac totul. O să mai fac câteva episoade. Nu vă faceți voi griji. Nu facem episoade.